Sunt convinsă că și tu, așa ca și mine, lună de lună cheltui o sumă semnificativă de bani pe o grămadă de produse de îngrijire a părului. Șampoane, măști, uleiuri, împachetări, balsamuri diverse și tot felul de tratamente de înfrumusețare. Și este absolut în regulă să fie așa, pentru că toți ne dorim să avem un păr sănătos, un păr hidratat, un păr care are toate nevoile îndeplinite. Dar eu mă întreb, te-ai gândit vreodată ce se întâmplă cu scalpul nostru? Totuși este baza părului nostru și fără o bază sănătoasă nu putem avea un rezultat așa cum ne-l dorim. E inutil să ne îngrijim părul în continuu și să investim sume mari de bani dacă nu ne gândim periodic și la sănătatea scalpului nostru. Toată povestea asta a început, de fapt, cu lansarea noii game de îngrijire a părului și a scalpului, evident, de la Snap, gama care se numește Tricosalus. Vă spun sincer, în momentul lansării nu l-am băgat tare mult în seamă, pentru că, evident, eram și eu pe principiul că mie îmi trebuie uleiuri și șampoane și măști și balsamuri. Și cum un video atrage pe celălalt și un articol pe celălalt, am dat de niște videouri informative ale unor dermatologi renumiți la nivel mondial, care atrageau atenția asupra importanței menținerii sănătății scalpului, prezentând o serie de cercetări, o serie de poze before and after cu persoane care au ajuns cu diferite probleme ale părului, ale căderii părului, alopecie și așa mai departe la ei, și prezentau niște poze cu scalpurile, cum arătau înainte de curățenie și după curățenie. Eu vă spun sincer că am rămas șocată, pentru că nu m-am gândit niciodată cum poate să arate scalpul nostru sub lupă. Un scalp de om normal, nu un scalp a unei persoane care nu are grijă de propria persoană, ok? Să ne înțelegem. Pentru că eu m-am gândit așa cum vă gândiți probabil și voi, că în momentul în care mă duc la baie și mă spăl pe păr și ajut cu vârfurile degetelor, cu un pic de masaj să pătrundă șamponul și toate balsamele și vitaminele pe care le folosesc în păr, eu am crezut că acolo povestea este terminată. Dar nu. Și dincolo de inestetismul pe care noi evident nu-l vedem atunci când ne uităm în oglindă sau atunci când ne pieptănăm, un scalp neîngrijit pe termen lung poate aduce o serie de probleme la care nici nu te-ai gândit. Poate fi mătreață, poate fi dermatită, poate fi căderea excesivă a părului la care nu ai găsit niciun rezultat, pentru că ai încercat să iei și colagen și biotină și tot felul de soluții. Și ți-ai luat și soluții pentru creșterea părului și tot n-ai obținut rezultatele pe care ți le-ai dorit. Pentru că scalpul tău are nevoie ca tu azi să începi să te îngrijești de el. Primul produs de care vei avea nevoie este soluția de redensificare Tricosalus, noua soluție lansată de Snap, care stimulează creșterea fiziologică a părului, hrănește scalpul și contracarează subțierea firului de păr și favorizează îngroșarea fibrei capilare. Evident, un astfel de produs nu va aduce rezultate peste noapte, pentru că trebuie să avem constanță și răbdare și să nu uităm să-l folosim zi de zi. Firma producătoare recomandă un tratament de 8 săptămâni de aplicare zilnică a câteva picături direct pe scalp, masate cu vârful degetelor. Pot să vă zic că are un miros plăcut, deloc deranjant, și că nu îngrașă părul. Astfel, nu trebuie să-l folosiți doar în zilele în care știți că urmează să vă spălați pe păr. E de spus încă, așa cum spun și specialiștii, că pentru ca scalpul nostru să beneficieze de toate substanțele active dintr-o astfel de soluție, scalpul nostru trebuie să fie pregătit. Când spunem pregătit, ne referim la un scalp sănătos și curat, gata să absoarbă un procentaj cât mai mare din soluția pe care i-am pregătit-o. E un pic ca atunci când vorbim despre îngrijirea tenului. Probabil că știți că atunci când vorbim de rutina de îngrijire a tenului, sunt anumiți pași de urmărit. Nu putem combina anumiți acizi între ei, nu putem folosi vitamina C cu anumiți acizi, nu o să aplicăm crema solară, crema de protecție solară după care vom aplica acizi. Sunt anumite etape de urmărit, dar regula e simplă, nu vom pune nimic pe tenul nostru până când nu curățăm bine tenul în prealabil. Dacă folosim make-up, vom curăța tenul chiar cu dublă curățare.
Însă pentru că sunt foarte multe de spus și îngrijirea tenului face parte din pasiunile mele, dacă te interesează subiectul și vrei să știi cum să ai un ten curat și sănătos și luminos, care nu necesită să fie acoperit cu fond de ten, lasă-mi un comentariu și vom pregăti un video dedicat acestui subiect. Al doilea produs este scrubul purificant cu efect de detox. Așa cum îi spune și numele, are rolul de a curăța și purifica scalpul. Facilitează chiar și oxigenarea corectă a bulbilor și astfel ne promite creșterea părului nou, mai sănătos și mai puternic. Conține oleuropeină, omega-3 și glutation și, așa cum promite, microgranulele sale merg și ne purifică printr-o acțiune mecanică scalpul și porii scalpului nostru, eliberându-l de toate substanțele cu care acesta a fost înfundat și pregătindu-l pentru orice terapie, orice pampering vrem să-i oferim pe mai departe. Un scalp exfoliat înseamnă că bulbii reușesc să se oxigeneze. Glutationul din acesta ne garantează inclusiv o activitate antioxidantă și oleuropeina ne ajută scalpul la reglarea excesului de sebum și producției de sebum în general. Al treilea produs nu este un produs de beauty, așa cum au fost celelalte, dar este ceva total diferit. Este un derma roller, despre care probabil ați mai auzit înainte. Sunt multe persoane care îl folosesc inclusiv pe ten. Este o mică rolă cu sute de microace care creează, fără durere, mici perforații în piele, stimulând microcirculația și promovând un scalp mai sănătos. Microneedling este o metodă eficientă atât când vine vorba despre îngrijirea tenului, cât și a scalpului. Este util pentru regenerarea foliculilor piloși și poate trata inclusiv alopecia. Aceasta este o informație care este susținută de oameni specializați în domeniul tratării problemelor legate de scalp și păr. Stimulează celulele stem prezente la nivelul dermului papilar și stimulează, bineînțeles, vascularizarea sanguină de la nivelul papilei foliculului pilos. Acest micronidel al meu, cu acele aproape invizibile, este mărimea 0,5, pentru că atunci când alegeți un micronidel trebuie să-i alegeți mărimea. În urma studiilor pe care le-am făcut, cercetărilor pe care le-am făcut referitoare la acest gadget, am descoperit că dacă nu sunt probleme severe legate de scalp, e suficient să alegem un micronidel între 0,5, 0,75 sau 1 mm. Dacă intrați pe profilul meu, exact sub poza mea găsiți un link care vă va conduce inclusiv către micronidelul acesta, pe care îl puteți găsi pe Amazon, și un alt link cu shop-ul meu Snap, unde vă puteți face un cont client fără nicio obligație și fără nicio bătaie de cap și vă puteți cumpăra aceste două produse sau alte produse în funcție de necesitățile și dorințele voastre. Vestea bună e că luna aceasta, de azi începând până la finalul lunii, avem livrare gratuită peste tot în Europa și inclusiv în Moldova pentru comenzile care depășesc 250 de RON, respectiv 50 de euro. Încheiem povestea noastră aici. Și dacă aveți orice fel de nelămurire referitoare la produsele de azi, la aplicația lor, la folosirea lor, la întreținerea sau folosirea micronidelului, vă aștept întrebările fie în privat, fie în comentariu chiar sub video, ca să nu pierzi următoarele videouri ale mele, fie că sunt rețete, fie că țin de parenting, fie că vorbim despre reeducare alimentară. Nu uita să îmi dai follow și, de ce nu, un like videoului. Vă salut, o zi faină!